Ponturi și pariuri analizate, calificări Euro pentru azi 20 noiembrie. Dragi prieteni, vorbind despre meciuri decisive precum Ucraina, Italia și Cehia, Moldova, am găsit două pariuri extrem de interesante care aduc în total o cotă de 3,15 pe biletul zilei. Pentru că le-am ales, le voi și argumenta, le voi explica, iar voi, dacă sunteți de acord, puteți paria atât cât vă doriți și cât suportați pierderea. Pentru că așa se face la pariuri, pariezi cât îți permiți să suporți pierderea pentru a nu avea probleme cu bănuții. Așadar, haideți să vorbim despre Ucraina-Italia. Meciul, în primul rând, se va desfășura în Germania pe stadionul lui Bayern München, Bayer Arena. Ucraina are nevoie neapărat de victorie pentru a se califica în dauna Italiei, care a învins-o, bineînțeles, în tur cu 2-1 după un meci în care și l-a făcut destul de ușor. În primele 30 de minute avea 2-0, dar interesant este că la capitolul faulturi, Ucraina în partida tur a faultat de 14 ori, în timp ce Italia de doar 5 ori. Bun, și având în vedere că Ucraina are nevoie de victorie, că va fi nevoită cel mai probabil să fie echipa mai agresivă, pentru că nu are ritmul care îl au jucătorii de la Italia, cred eu că va comite mai multe faulturi și de cele mai multe ori va fi un pic mai înceată în mișcări. Și bineînțeles că va faulta mai mult. De ce cred asta? Haideți să ne uităm și la cifre, pentru că și cifrele contează, după părerea mea. Și vedem în felul următor. Da, să găsesc cifrele. Bun. Faulturi pe meci comise de Italia 11,9, cartonașe galbene încasate 1,9. De partea cealaltă, Ucraina încasează 2,1 cartonașe galbene în aceste preliminare și faultează în medie de 13,4 ori mai mult. Eu, părerea mea, cred aici că vom avea un meci ca și în tur în care Ucraina va faulta mai mult și, ca să fiu mai sigur, nu joc genul de solist, da? Mergem cu handicap plus 0,5 la acest pariu, ceea ce înseamnă că practic avem 1x la Ucraina, adică ori Ucraina va avea mai multe faulturi comise, ori va fi egalitate. Cotă 1,80, zic eu, foarte bună. Și trecem la pontul zilei, acolo unde avem un alt duel extrem de interesant, Cehia. Dragi prieteni, locul 2, loc de calificare, ultima etapă în această grupă, ca și în partea cealaltă, Moldova 10 puncte. Atenție! Moldova, dacă bate azi pe Cehia, merge mai departe, pentru că în tur a fost 0-0 și se iau meciurile directe dintre cele două în caz de egalitate, să zicem, dar nu are nicio legătură egalitatea, pentru că Moldova are o singură opțiune: să bată ca să se califice în dauna Cehiei. O echipă cehă care este destul de tehnică, zic eu, și destul de bună. La centru va fi un arbitru care acordă în medie 26 de faulturi pe meci. Vedeți și voi mediile sale de faulturi acordate în diferite competiții internaționale. Este din Suedia, Sandro Schirer, așa că haideți să ne uităm puțin pe cifrele celor două formații și vedem. Faulturi comise de Cehia 11,7 pe meci în această campanie, în care a obținut 1,9 cartonașe galbene pe meci și o singură eliminare. De partea cealaltă, Moldova faultează de 15,7 ori și încasează 2,6 galbene la fiecare 90 de minute. De menționat însă faptul că, atenție, Moldova este lider când vine vorba de faulturi comise în această competiție. 15,7 lider, atenție la capitolul faulturi, în timp ce Cehia se află abia pe locul 21 cu 11,7 faulturi comise la fiecare 90 de minute scurse. De aceea cred cu tărie că Moldova va fi echipa care va faulta mai mult, iar cota va faulta mai mult, îmi cer scuze. Moldova va face cel puțin peste 12,5
faulturi în această partidă, având în vedere că media ei este undeva la 15,7, meci decisiv și Cehia până la urmă știe să obțină faulturi. Cotă 1,70, acesta este pontul zilei, așa arată biletul zilei, care între timp văd că i-a scăzut cota de la 3,15 la 3,06. Subscribe la canal, like, share și nu uitați, pariați responsabil, pariați cu cap, dar mai ales pariați doar atât cât vă permiteți să suportați pierderea. Eu am fost Nicolae Vasile, mă înclin.